Și astăzi s-a claxonat în fața guvernului după o pauză de 3 zile. Fermierii au revenit în centrul capitalei, acolo unde și-au parcat tractoarele și continuă să protesteze. Aseară agricultorii au avut o întâlnire cu ministrul agriculturii, Ion Perju. Însă ceea ce trebuia să fie un dialog constructiv a degenerat în ceartă și nu s-a soldat cu niciun rezultat. Înrăiți, oamenii au ieșit astăzi din nou în stradă și au turat motoarele, pentru că nimeni din executiv nu a venit să le asculte doleanțele. I-au blocat cu tractoarele bulevardul Ștefan cel Mare. Cel mai supărat s-a dovedit a fi însă un fermier care, în semn de protest, și-a luat tractorul și a tras o brazdă chiar pe un gazon din parcul catedralei. Noi nu cedăm! Noi nu cedăm! Jos mafia! Protestul a început la ora 11. Pe fundal de muzică patriotică, manifestanții s-au adunat în Piața Mare a Adunării Naționale. În fața mulțimii au fost ținute discursuri înflăcărate. Și ne bagă în diferite scheme de-a lor și în diferite promisiuni ca să intrăm în conflict cu societatea. Legi despre limba rusă, limba... Ei ne provoacă, ei ne aruncă toate diferite scheme numai ca noi să fim certați între noi și să nu fim uniți. Printre cei care au vorbit în fața protestatarilor au fost și câțiva agricultori din autonomia găgăuză. Aceștia la fel au venit să ceară suport din partea statului. Я хотел бы ещё попросить тех ребят, которые сзади сидят, вот сзади нас, да? Они не здесь, нас должны охранять. Их меньше там в там их на парламенте их меньше. Выводите их сюда, чтобы мы спросили у них многие вопросы, что они спрятались. Фермерии au anunțat că nu vor face niciun pas înapoi dacă autoritățile centrale nu le vor satisface revindecările înaintate. Protestăm ca guvernul și parlamentul să ne ajute pe agricultori ca să putem ieși din impasul în care am nimerit în acest an din cauza seștei. Cum au promis domnule, trebuie să dai 3.000 lei la hectar pentru porumb, pentru floarea soarelui. Gata, domnilor! Asta. Da, cum dar trebuie să amana, trebuie cultivat. Iar unii nu au ezitat să facă glume pe seama unor deputați. Eu nu știu pentru ce trebuie poliția asta aici, că n-ar trebui. Pe Bolea și el, Dodon cec mare, vă doi de ăștia sportmeni, și Bolea dintr-o lovitură răstoarnă șăță. Dar deci ca mine mă arunțăi, zic, vă 10, eu mă tot uit pe împrejur. Nu vine el cumva să mă răstoarnă. La protestul agricultorilor s-au alăturat și reprezentanții Horeca, dar și transportatorii, care au organizat o coloană de microbuze în centrul capitalei. Am venit să protestăm împotriva taxelor insuportabile care spuse pe spinarea noastră și împotriva politicii fiscale. Agricultorii protestatari care au pornit ieri spre capitală au anunțat că vor bloca vamele pentru a împiedica importul și exportul din țară. În semn de solidaritate, manifestanții din Piața Mare a Adunării Naționale au pornit tractoarele și au claxonat, iar mai apoi au blocat bulevardul. Înfuriat la culme, un protestatar a urcat în tractor și a tras o brazdă pe gazonul din parcul catedralei, însă poliția l-a oprit. Gestul l-a indignat pe edilul capitalei Ion Ceban, care a venit cu o reacție pe pagina sa de Facebook, iar poliția a înregistrat cazul și anunță că persoanele care au blocat drumul și au arat vor fi trase la răspundere. Pe faptul blocării intenționate a drumului și a deteriorării gazonului, poliția deja s-a autosesizat și urmează să întreprindă toate măsurile de constatare și documentare în baza legislației țării noastre. Precizez că acesta nu poate fi numit un protest pașnic atâta timp cât a fost încălcată legea numărul 26 cu privire la întruniri. Reprezentanții Federației Naționale a Fermierilor au avut aseară o întâlnire cu ministrul agriculturii Ion Perju, care însă a degenerat în ceartă și după 5 minute, ministrul s-a ridicat și a plecat. Perju i-a acuzat pe fermieri că se implică în politică, fiind influențați de deputații din opoziție. Agricultorii, în schimb, i-au cerut demisia, din moment ce nu le poate oferi garanții că până la 10 februarie își vor primi compensațiile ca să poată demara lucrările de primăvară. Nu mă interesează. Este
Aroganță totală, domnul ministru. La Negureni vă zic că s-a făcut treabă. Să vă faci în țară. Fermierii anunță că joi vor veni din nou în Piața Mare Adunări Naționale pentru a continua să protesteze.